Salutare, fraților, eu sunt Bujol, bine m-am găsit la un nou episod din eFootball 2026, mă scuzați. Aici avem o nouă revenire la Manchester United. Deja s-a întors la Manchester United. Spaniolul s-a întors la echipa unde a făcut senzație în 2022-2021, cred, dacă mi-aduc bine aminte. Nu uitați să băgați un like acolo, forță. Să ajungem la acest episod. Scuzați, sunt puțin răcit. Și să ajungem la acest episod 3 like-uri, dacă ajungem 3 like-uri. Deci am dat direct. Ok, dacă să ajungem 3 like-uri la acest episod, un episod și mai repede. Și scrieți în comentarii dacă vă place eFootball. Mai facem. Dacă văd susținere. Pac. Arnold. Aici Paul Pogba a revenit și el la Manchester United și bară. Scrieți în comentarii dacă vreți să filmez cu Roblox. Și ce jocuri vreți. Ok, acolo Osimhen. Hodiot ăla și gol. Acolo antrenorul magnificante pas. Sunt puțin răciți, de-aia tufesc. Dar nu știu dacă mă aud destul de bine. Lăsăm așa. Vreau să văd câteva faze de lui DG. Să văd dacă merită ce am transferat. Revenirea. Mamă! Paul Pogba este promițător. Iar asta aici se înscrie un gol adevărat, ca pe vremea lui. Donnarumma în part. Da, mi-am o să aminte de Donnarumma. Mi se pare că a devenit mai slab de când s-a dus la Manchester City. Ziceți voi. În părerea mea. Ce vă cum? Cum? Am crezut că a ieșit mingea afară. Eu așa am crezut. Aici Pac. Oh, Kevin De Bruyne, Mbappé. Acolo foarte. Bă, lăsăm să văd dacă face treaba DG. Dar neapărat și noi like ca să pară. Vreau să văd dacă face treaba aia afară. Da. Fraților, nu știu dacă la voi, nici la voi virusul ăsta toată lumea răcește. Într-o dată și pe mine m-a apucat răceala de ieri. Da. Dacă ți-am pune aici la episod, dați și un like. Și un subscribe să ajungem și noi la 10 abonați. De când mă rog de voi să dați și voi un subscribe. Decât 3 secunde, nici 3 secunde nu e, fraților, și decât apăsați și gata. Faceți pe cineva fericit. Mamă, ce gol. Reușește Osimhen. Un șut puternic dezvoltat. Aici Arnold nu este în apele lui. Ia uitați, cu dreptul, mă scuzați. Dreptaci, la fel ca și mine. Aici pasă frumoasă. Aici nici nu lăsa minge să cadă. Clean house. Da, fraților. Am nimic, mă, în partea lor. Că m-am săturat numai goluri să le dau. Ba, picior. Oricum am de 2-0, vreau să dau gol de la distanță să văd dacă mi iese. Deci primul am dat cu ăsta. Cu africanul ăla, ce e el. Vreau să văd dacă dăm și cu Paul Pogba.
Da, n-am dat. Da, Marcus Rashford ar vrea să dăm unul. Hopa, Messi. Messi, numai ce-a fost. Am îmbătrânit și el tot. Am îmbătrânit și el. Cât s-o ducă. Bă, îi las. Uite, îi las pe ei în pace. Dacă eu mă dau din... Dați-vă mă de aici. Vreau să văd dacă e în stare ceva de genul. Bă, mie îmi place cum s-a aruncat. Îmi place. S-a aruncat când a trecut mingea. Da, să zicem, de africană sau ce, nu știu. Hochland. Margele de brânză. Fac. Bă, frate, dar mereu dă Arnold ăsta cap. Să mai zic acum. Mbappé. Cai. Paul Flegma. Mamă. Se zice, mă, Paul Pogba de șut din amă. Da, nu înțeleg, se zice că nu știe engleza sau ce limba e. Vă spun, la școală nu așa acolo după oia. Da, aici e așa, Balde aici. Ia mă ce zis. Aici așa. Ok, ia să vedem ce zis. Drito, shot, uite, te doi menleu. Prea atențion, to, herul pe place, tic, bal. Zice ceva de minge, cred. Balon? Nu? Eu așa știu. Da, eu așa știu. Am o vere nimic, o fază cât o fază să vă și voi. Hai mă că îi las. Vreau să-i las. Bă, nu cred. Bă, da, a dat bară. N-a făcut de... Adică n-a avut nicio vină. Cum am zis, vreau să trag șuturi de la distanță. Băgăm așa una de asta. Îi lăsăm. Hai, Mbappé, du-te. Du-te, să fac loc, că vreau să văd de ce e stare. Deci am o presimțire că și-a gol și vreau să... Bă, eu dau la Mbappé. Hai, Mbappé, o iau. Că aici de prost, vă spun după acum. Vreau să aibă o fază bună, să văd... A dat-o bine Enzo Fernandez, să mai vedem o dată. Ia să vedem. Bă, eu văd că e pe ele deja. E pe ele aici și Pogba. E pe ele deja. Deci își face treaba. Da. Messi, Pepsi, op. Ce-ai făcut? Încercăm și noi un șut așa la... Wow! Am dat mingea la fană, mai ne dă înapoi. Și uite așa să fac și-o cu o minge. Fac. Aici Van Dijk o să-i luăm mingea lejer. Am uitat să vă spun. O să dăm un gol pe cinste cu Valverde. De asta cum îi place lui Ian, dar dacă îi pică lui Pogba o să dăm un greșit. Aici Paul Pogba. Dă-i cu capul, mă, dă-i cu capul în ea, bagă hit în ea. Dă-i cu capul în ea, da. Hop. Bă, ești prost? Cum arăta, mă, Rashford acolo? Bă, cum arăta Rashford? Bă, ești prost? Cum arăta Rashford? What? Mă, că ne... Avem prea multe de-astea. Exclamări de-ale.
Mă enervează fraierii ăștia. Da, nu prea știu, nu prea îmi vine să cred că nu este bună DG. Mă, duceți-vă, bă, să-mi bag picior dacă... Dă-te, Daniel, dă-te, Daniel. Bă, dar știi prost, nu știu să dea și pe poartă odată, mă. Să văd și eu care e faza. Să-mi bag... Ok. Bă, ce noroc avem. Ești prost. Bă, nu mai bară, bă. Nu știu să trec la poartă. Messi. Bă, ești prost, am crezut că ne-a luat la... Gata, bă, gol. Am crezut că ne-a luat gol. Hai, mai lăsăm-o da pe Messi. Hai. Hai, mă, Messi, hai, Pepsi, hai. E ce prost e. Hai, bă, bagă-te mine, ești prost, tântălăule. Ia-te, bă, și tu, ia-te-l, mă, și tu, bă. Așa, dați-vă în fața lui, dați-vă toți. Bravo, mă, bravo, DG. Mi-a plăcut asta, numai el poate să facă asta. Hai, mă, înglezi amândoi, îmi bag piciorul. Mamă, cum a scos-o Donnarumma. Cățeș. Hai, mă, că lăsăm. Lăsăm. Dă-te, mă, dă-te. Lăsăm. Hai, duceți-vă. Bă, de prost, mă. Vreau să jucăm pe ceva profesional, să văd dacă e în stare. Cum am zis, iată câte am, proști ăștia. Da. Fraților, după cum am văzut în acest meci, totul e bine cu DG. Joacă foarte bine. Da, și cam atât juc acest episod. Nu uitați, dați și voi un like și un subscribe. Noi ne revedem data viitoare cu videoclipuri bombă pe acest canal în continuare. Uitați, dați un like să ajung și eu la 10 abonați pe acest canal. Ciao!